In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, O heavenly King, Comforter, Spirit of truth, who art everywhere present and fillest all things, treasury of blessings and giver of life, come and abide in us and cleanse us from every impurity and save our souls, O good one. Suntem împreună cu actorul Jonathan Jackson. We are today with Jonathan Jackson, the actor. Și vreau să-ți mulțumesc, Jonathan, că ai acceptat acest dialog. I'd like to thank you, Jonathan, for accepting this invitation to have a dialogue with me. Gândul acestui dialog este mai vechi, de acum vreo 5 ani, când ne-am întâlnit The în idea Paris. behind this discussion is probably about 5 years old from the first time that we met in Paris. Și am descoperit atunci cu bucurie artistul, omul, prietenul și îndrăznesc să spun fratele în Hristos. So I was really pleased to find in you a friend and a brother in Christ. Și mi-a fost dor este o expresie românească, nu știu cum se traduce în engleză, dar mi-a fost dor, așa, sete de un dialog între noi, pentru că sunt lucruri similare în viața noastră pe care le putem face să se întâlnească. So I had a real desire and indeed a thirst to have a discussion with you in this way because I thought that between us there are many similarities in the way that we are thinking. Ca să fie un pic mai clar pentru cei care nu ne cunosc, eu de 20 de ani mă ocup cu studiul relației între teologie și știință. Just to be clear for those who maybe don't know me so well, that for some years I've been making studies between concerning the links between religion and science. Între viața duhovnicească și ceea ce este știință. So that's to say, in between the spiritual life and what we can say science. Am descoperit cu bucurie că și pe tine te preocupă întâlnirea între viața duhovnicească și artă. And I discovered from you that you are interested in the link between the spiritual life and art. Actorie, film, interpretare muzicală. Whether that's in the acting, in films, in music. Și cred că experiența ta și experiența mea devine experiența noastră și poate fi folositoare pentru cei care ne urmăresc. So I hope that your experience and our experience can be shared and can be useful for those who are listening to us. Aș vrea să te prezint, deși ești foarte cunoscut, dar să te prezint altfel în felul meu. So I know that you're already very well known, but I'd like to just present you in the way that I know. Știu că, de exemplu, impresionează faptul că ai luat 5 premii Emmy. So I know that you have had 5 Emmy prizes. Dar și mai impresionant pentru mine faptul că ai avut public prezența de spirit, ocazia să mărturisești Sfintei Treimi pentru harul pe care l-ai primit. So what has impressed me more, though, is that you are showing the Holy Spirit and the grace with which you have received these prizes. Sau faptul că ai dus la mănăstirea Vatopedu, că ai dăruit unul din premiile Emmy. And that you went to the monastery of Vatopedi, where you actually gave one of these prizes. Și ca să spun foarte scurt, e extraordinar ca un actor american să aibă o asemenea legătură cu Sfântul Munte, de care mă bucur nespus. And if I could be very brief, just to sum up, that it's very impressive that an American actor has such a link with the Holy Mountain, and that has really impressed me so much. În ceea ce mă privește, doar 2 cuvinte, cei care nu mă cunosc, doar e de știut faptul că sunt într-un centru de studii și cercetări aici la Paris. So just a few words about me for those who don't know me. I've been studying in a center of research, a research center here in Paris. Pe direcția aceasta, teologie și știință. In the area of religion and science. Și vreau doar să mulțumesc și cu asta ar fi introducerea din partea mea, să-i mulțumesc lui Raluca și Jack McIver pentru traducerea care o fac în acest moment. And so there's just thanks to you for this, and thanks to us also for the translations that we are giving. First of all,
I also just want to say thank you to Father Razvan for pursuing this. It's taken maybe 5 years, but I'm thankful that we're finally able to do this. Îți mulțumesc în primul rând Părintelui Răzvan că a urmărit și până la urmă, după 5 ani, a reușit să organizeze această întâlnire între noi. And the few days that we spent in Paris with you and your family and going to your congregation, your church, had a very deep impact on our souls. Cele câteva zile pe care le-am petrecut și cu familia Sfinției voastre, dar și să cunosc comunitatea, parohia, au lăsat o impresie puternică în sufletul meu. And singing and playing music with your family, with you and your children, and it was a great blessing for us. Și a fost pentru noi o mare binecuvântare și să putem cânta și să facem muzică împreună cu copiii dumneavoastră. Oamenii citesc foarte multe lucruri, se vorbește foarte mult despre spiritualitate. Însă m-ar interesa cum simți tu absolut personal spiritualitatea, ce înseamnă efectiv pentru tine teologie și spiritualitate. So the question is, what for you personally is the meaning of theology and spirituality? So many people are talking about this, many people have ideas and views about this, but the question is really concretely, what does it mean for you? Adică din experiența ta personală. Mm-hmm. In your personal experience. Yes. Well, for me, theology is primarily an encounter with the person of God, with God as a person, that we can be in relation. Pentru mine, teologia înseamnă, în primul rând, o întâlnire cu o persoană, cu persoana lui Dumnezeu, cu care să intru într-o relație personală. What I'm attracted to, what I'm passionate about with theology is the living person of Christ and not abstract ideas. Mă interesează mai puțin sau mă impresionează mai puțin ideile abstracte cât întâlnirea directă cu persoana Domnului Iisus Hristos. And I think as an artist, artists usually try to get in touch with the mystery of things. And în general, artistul încearcă să intre în contact direct cu misterul lucrurilor. So I think there's a lot in common with artists and theology and theologians. Saint Porphyrios said that whoever wants to become a Christian must first become a poet. Și eu cred că există o legătură foarte strânsă între artiști și teologi. După cum Sfântul Porfirie spune, întâi trebuie să devii poet înainte să devii creștin. Există o tendință în ziua de azi de a alunga taina, de a alunga misterul. Și dimensiunea aceasta apofatică a cunoașterii să fie complet distrusă, pentru că, de exemplu, știința are sentimentul, cel puțin din modernitate, că poate elucida totul. O tendință a zilelor noastre de a evacua misterul, de a evacua apofatismul, de a crea o lume care este fără taină. So there's a tendency these days to really get rid of the mysteries and to create the idea that there is nothing as a secret or hidden. Care a început în modernitate. It's a modernist idea. Dar există ideologii contemporane care vor să ducă pe om să trăiască o lume fără mister.
So this is the tendency today to get rid of the mystery in our lives. Yes. Există oameni de știință care reintroduc acest mister cu mijloacele științei. And there are some scientists today who are reintroducing the idea of mystery, but through a science. By means Dar of cred că și artiștii pot să ajute foarte mult. And I think that artists can help a lot with that. Cum simți că prin arta pe care o faci, prin ceea ce faci, poți să încurajezi prezența acestei simțiri a tainei? Do you believe that by the use of art it is possible to get back to this idea of the presence of the mystery in our lives? I believe that it's a beautiful gift that God has given us as His children. That reflects His that reflects who He is. Cred că este un dar frumos făcut de Dumnezeu copiilor săi, care reflectă această realitate a misterului. In the baptismal rite, Christ is referred to as the most excellent artist. And, go ahead. În slujba botezului ne referim la Hristos ca fiind cel mai mare artist. Cel mai excelent artist. So, if we were made in His image, then it means that we are also artists. And so that mystery is inherent. It's built into us, into our very nature. Misterul deci este inerent creat în propria noastră natură, având în vedere că noi suntem creați după asemănarea lui Dumnezeu. Artists tend to live on the threshold, on the border of what is known and what is unknown. And we live right in this threshold. Noi, artiștii, suntem la pragul, la limita între ceea ce este cunoscut și ceea ce este necunoscut. So the poet is putting words together to express something that is impossible to fully articulate. Poetul, în general, încearcă să exprime în cuvinte ceea ce de obicei este imposibil de a fi exprimat. And music is a universal language. Iar muzica este un limbaj universal. So I do believe that there is a deep prayer in the soul of humanity that comes out oftentimes through the arts. Deci eu cred că există o rugăciune interioară adâncă în întreaga umanitate care poate să fie adusă la suprafață prin intermediul artei. So this song is about it's called "To Say Goodbye," and it's If you want something like this. oh, that's okay. I'll use this for now, maybe after. Yeah. So it's called "To Say Goodbye." So it's sort of a prayer for when someone has lost someone who they love. One of the reasons that Father Razvan and that we connected so much when we met was I could feel your pursuit of uniting these worlds of religion and science that have been put against each other, but to see that there's so much that brings those two worlds together, and I think there's a lot going on there, and I would like to hear something specific let's say in the last 100 years or 50 years of a scientific advancement that has opened the dialogue between religion and science.
Cred că unul din lucrurile care ne-a apropiat și care le-am simțit când v-am cunoscut, Părinte Răzvan, este că am simțit că aveți această căutare a unei apropieri între știință și credință și teologie. Și din acest punct de vedere m-ar interesa, de exemplu, ce progrese a făcut știința în ultimii 50 de ani în legătură cu stabilirea acestei legături?